Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba. Voi începe întâi cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. Dar înainte de toate, vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, celor care v-ați abonat, pentru mesaje, sprijin și suport. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit și vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like dacă voi găsiți potrivite mesajele pe care le veți auzi în continuare. Pentru voi, dragii mei, această lună este despre stabilitate materială, despre siguranță, dar și despre imaginea voastră în lume, despre a vă găsi locul. În primul rând, pe 2 mai, Pluto, planeta care ne ajută să ne transformăm și să ne eliberăm de toxicitate sau de lucruri care ne încarcă la nivel emoțional, își începe retrogradarea prin Vărsător în casa voastră a 10-a. Ne ajută să reevaluăm idei, gânduri, concluzii la care poate am ajuns, dar care nu ne ajută. Nu ne ajută să rezolvăm situațiile în care ne regăsim. Această casă vorbește despre profesie, despre numele nostru, renumele nostru, despre autoritățile din viața noastră sau relația cu acestea. Fie că noi suntem o autoritate în viața cuiva, fie relația noastră cu o autoritate din viața noastră. În acest context ne dă o șansă, ne mai deschide odată ușa pe care am închis-o anterior și am spus gata, putem reevalua niște concluzii, putem să ne mai gândim odată ce vrem să facem, care este menirea noastră aici pe pământ. Este acest nume al meu curat, este imaginea publică pe care o am, cea pe care mi-o și doresc, sau se întâmplă ceva aici care îmi perturbă mie emoțional și mental starea de bine. Pot apărea discuții noi, gânduri despre o reconversie profesională. Poate vreți să vă retrageți dintr-o anume industrie, dintr-o anume profesie și să începeți altceva. Sau poate doriți să vă retrageți pentru totdeauna. Sau este pasul acela, dacă ceva nu vă place, să prindeți curaj, să vă reformați, să începeți ceva complet nou pentru voi. Vine cu o doză de maturitate, căci aceasta este casa lui Saturn și Saturn spune dacă nu ești matur și dacă nu faci lucrurile într-o manieră responsabilă, nu au cum să dureze, până la urmă se prăbușesc. Și acum Pluto ne ajută să turnăm fundații stabile și de durată. Apoi pe 8 mai avem o lună nouă în Taur, în semnul vostru, și am vorbit în filmarea pentru luna plină din Scorpion că această lună nouă activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter, care se regăsesc în continuare în casa 1, la voi în Taur. Tot aici se regăsesc și Venus, va intra pe 15 mai și Mercur, planeta gândirii. Tot aici avem în acest moment și Soarele. Energia întreagă, toată atenția este pe voi, pe casa 1, pe sufletul vostru, pe posibilitatea de a vă schimba viața. Este acea șansă în care tu ai o cale liberă, bariera este ridicată din calea ta și poți să faci pași către lucrurile pe care ți le dorești. Dacă îți vin idei, să încerci să le pui în practică. Toată energia aceasta a Taurului este una foarte practică. Este timpul să apăsați accelerația, să luați niște hotărâri importante, să vă schimbați aspectul fizic sau viața, identitatea. Casa 1 vorbește despre identitate, despre voi înșivă, cine vreți să fiți și în profesia voastră, dar și în viața personală. Cum vreți să vă fie viața? Această energie a lunii mai ne îndeamnă către simplitate, către lucruri care ne ajută în traiul nostru de zi cu zi să supraviețuim, dar să și trăim în confort. Vorbește despre materie primă, despre cum eu mă pot acum transforma de la nivelul la care mă aflu la nivel superior, acolo unde îmi doresc dintotdeauna să ajung. Până la jumătatea lunii mai vor fi discuții, dar discuții serioase. Veți avea gânduri, dar gânduri serioase, concrete, despre cum să abordați perioada ce urmează. Iar după 20 mai începând, energia se mută în casa voastră a doua, a resurselor primare, a materiei prime, a banilor lichizi, a stimei de sine, pentru că voi aveți casa a doua în Gemeni. Atât Soarele cât și Venus, dar și Jupiter se mută aici. Și Jupiter aici va rămâne pentru următorul an.
Jupiter lucrează cu materialul clientului. Ce găsește aici, modalitatea în care voi abordați planul material, aceea va fi amplificată, astfel încât vă îndeamnă acum să abordați lucrurile simplu, să faceți tranzacții sigure și verificate, să investiți în voi și în viitorul vostru, în cercetare, dar și în educație financiară, poate unii dintre voi, mai ales dacă aveți gânduri de investiție. Pentru alții dintre voi poate să amplifice așa cumva zona de vânzări dacă sunteți antreprenori sau orice fel de drumuri, să vă treziți că vă schimbați locul de muncă pentru că sunteți mai mereu pe drumuri sau în mișcare și vreți de această dată să intrați într-o zonă mai liniștită, mai stabilă. Vine cu acea energie a schimbării care poate pentru voi nu este mereu plăcută, întrucât voi sunteți un semn de pământ fix, dar este necesară pentru evoluția voastră și a sufletului vostru. Și pe 23 mai avem luna plină din Săgetător, care pentru voi are loc în casa a 8-a. Această casă a 8-a vorbește despre siguranța în intimitate, contractele deja semnate, resurse împărtășite și banii celorlalți, despre asigurări, taxe, impozite, despre psihologie, dar și despre subconștient și fricile noastre. Astfel se face că aveți amprenta aceasta pe axa planului material, fizic-metafizic și cum puteți voi să transmutați, cum puteți voi acum, prin noi colaborări, să câștigați mai mulți bani prin intermediul celorlalți. Sau cum puteți să vă achitați niște datorii, pentru că aveți o șansă. Dacă voi investiți acum în voi, în dezvoltarea voastră personală, puteți să vă extindeți și puteți să vă extindeți atât de mult încât să aveți mai mulți bani pentru a putea să vă aranjați viața la nivel de plan financiar. Această lună plină mai poate avea legătura și cu străinătatea, o extindere în străinătate sau să studiem ceva ce ține de istorie, de legi. Pot fi aici și încheierea unor contracte legale, pot fi aici și eliminarea unor obstacole la nivel juridic peste care înainte nu puteați trece pentru a vă putea dezvolta. Poate veni această lună plină și cu relaxare în relații, în intimitate, mă simt în siguranță, uite, pot întâlni pe cineva alături de care să cresc, să evoluez sau conștientizez dacă partenerul meu de viață este cel potrivit pentru ca eu să evoluez, avem aceeași direcție în această viață sau dacă oamenii de care sunt înconjurați au un aport important în viața mea sau nu. Este o lună mai liniștită, însă pentru voi, cu toată acea amprentă din casa întâi, vorbește despre siguranță. Și în astrologia tradițională avem conceptul de renaștere planetară, iar în această lună, Marte, care se regăsește în casa 12 la voi în Berbec, renaște. Nu a mai fost vizibil de 6-7 luni pe cer, iar acest concept înseamnă pentru voi acțiune, voință și determinare. Poate în ultimele 6-7 luni nu v-ați simțit neapărat motivați, ați simțit că viața voastră a intrat într-o zonă destul de platonică, ați regăsit apatici sau pur și simplu lipsiți de bucurie. Acum este momentul să acceptați, să faceți niște lucruri fix acum, în acest moment prezent, pentru că de aici se pun bazele unor lucruri pentru următorii 14 ani, unde va lucra în continuu acea conjuncție dintre Uranus și Jupiter pentru evoluție, pentru ca voi să înnoiți, să vă actualizați și din punct de vedere tehnologic, dar și la nivel personal, să vă dezvoltați practic. Este o lună pentru dezvoltare pentru voi, dar și pentru planuri în zona aceasta financiară. Să vedem ce ne spune energia cărților oracol. Balanța, care este tot un semn venusian, ca și voi de altfel. Lucruri artistice sau chestiuni care vorbesc despre echilibru sau despre ceilalți. La nivel financiar aici pare să fie o temă a banilor celorlalți sau poate voi depindeți la nivel financiar de resursele împărtășite sau de banii celorlalți. Este ca și când dacă nu aveți o extindere acum sau dacă nu aveți vizibilitate la nivel internațional, vă limitează. Această lună vă poate aduce vouă echilibru, vă poate aduce vouă o perioadă în care să vă faceți planurile, să puneți în balanță, să faceți o listă cu pro și contra pentru activitatea voastră profesională, pentru a vedea dacă ceea ce faceți voi în acest moment prezent este și de viitor, este sustenabil. S-ar putea să găsiți răspuns
pozitiv, s-ar putea să vă reorientați. Este o lună în care voi veți fi așa foarte analitici, dar la nivel de trai, la nivel foarte, foarte serios pentru viața voastră. Orice plan ați avea voi acolo, dacă nu este organic, dacă nu este făcut din aproape în aproape și vă doriți să vă extindeți foarte repede dintr-o dată, s-ar putea să nu fie sustenabil. Și modelul acesta de scalare al unui business sau de schimbare a unui job de astăzi pe mâine să nu fie neapărat ceea ce vă avantajează în acest moment prezent. Iar aici avem energie mutabilă, respectiv arhetipurile Gemeni, Fecioară, Săgetător și Pești. Ei, iată că în Gemeni se mută pentru voi Jupiter acum și în Săgetător avem luna plină. Deci, vedeți, este o schimbare destul de importantă pe care poate vreți să o faceți la nivel financiar sau pe care energia vă îndeamnă acum, cel puțin să o studiați, să o luați în considerare, astfel încât să vă deblocați, să vă extindeți. Însă, energia vă mai și spune că trebuie să vă extindeți treptat, pentru că s-ar putea să vă doriți prea multe deodată și să nu aveți energie vitală pentru a susține toate proiectele pe care voi vi le doriți. De ce vă spun asta? Pentru că dacă nu este echilibru între viața profesională și cea personală, într-un anume moment din viața voastră s-ar putea să existe repercursiuni la nivel de sănătate. Fie să vă epuizați la nivel mental, fie realmente corpul vostru fizic să vă dea semnale că ați făcut ceva prea mult. Avem aici stelele, dorințe pe care doriți să vi le îndepliniți, dar avem și numărul 16 al turnului. Ceea ce îmi doresc este realizabil, însă atenție cum ajung la lucrurile pe care mi le doresc, pentru că s-ar putea să se prăbușească toate atunci când îmi este lumea mai dragă. Pe de altă parte, este energia momentului care vă inspiră și vă îndeamnă să vă schimbați identitatea, poate în zona profesională, poate fi ceva de genul, voi să fi studiat un anume domeniu până acum în viața voastră și acum să aveți parte de o reconversie profesională, dar să fie ceva cu totul nou. Atenție că aici poate fi ceva de real succes, dar în egală măsură trebuie să vă luați niște riscuri foarte, foarte calculate sau să vă asumați niște riscuri calculate. Berbecul. Marte acela din casa a 12-a vă poate face pe de-o parte irascibili, pe de altă parte vă poate aduce lucrurile pe care vi le doriți. Atenție la ceea ce vă doriți și cât de repede se întâmplă acele lucruri pentru a nu vă simți ulterior copleșiți. Este o energie foarte bună, este o energie sustenabilă, vi se deschide așa poarta către multe, multe realizări care pot fi realmente fapte concrete în viața voastră, dar atenție să nu deveniți o victimă a lucrurilor pe care vi le doriți, din simplul motiv că nu aveți energie, stamina să le duceți pe toate la capăt. Poate fi o șansă bună pentru antreprenoriat aici, dar totul este cumva fluctuant în vremurile în care trăim și trebuie analizat bine. În zona relațiilor avem Regina de Monede, în zona planului material avem, ia uite, 5 de bâte și în zona planului emoțional avem Faetonul. În zona aceasta a relațiilor, Regina de Monede vorbește despre stabilitate. Dacă sunteți singuri, s-ar putea în acest moment voi să fiți totuși sau de fapt axați pe voi și pe identitatea voastră, pe persoana voastră, atenția voastră să fie pe carieră și să închideți ochii către oportunități și tocmai de aceea să fiți singuri. Luați acest mesaj și vedeți cum se aplică în viețile voastre. În relațiile deja formate, aici este vorba despre orientare către rezultat. A venit vremea sau este momentul și voi și partenerii voștri să gândiți foarte pragmatic la lucrurile pe care le doriți. Cineva aici s-ar putea să-și dorească divorțul sau pentru a evita orice separare, orice încrâncenare, orice luptă pentru putere aici, care să vă aducă, să spunem, rezultate surprinzătoare, dar neplăcute, este un moment foarte bun să fiți conștienți de voi înșivă. Vă. Regina de Monede este energia feminină, mama, soția, dar este și cea care pe alocuri sacrifică. Atenție ce sacrificați în relațiile voastre. Pe de altă parte, este o lună foarte bună în care voi și partenerii voștri să aveți lucrurile sub control. Este o lună în care lucruri administrative, lucruri care chiar contează în viața voastră vor apărea sau vă pot interesa în această lună. Este o lună și pentru odihnă pentru unii dintre voi. Pot apărea mici provocări aici cu banii în relațiile voastre, dar nimic din
ceea ce ar putea apărea nu este definitiv. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, s-ar putea ca persoana la care vă gândiți voi să fie intrat într-o relație cu cineva. Energia vă spune degeaba visezi tu aici la niște lucruri și vrei tu, pentru că persoana asta este una comodă și este una care în acest moment nu se gândește la o relație, nu se gândește la o împăcare. Mai avem aici îndrăgostiții. Îndrăgostiții vorbesc despre alegere. Pentru cei singuri, pare într-o oarecare măsură că voi ați ales sau că voi alegeți să vă ocupați de voi în această lună, inclusiv de sănătate. Este o lună foarte bună să faceți toate acele lucruri și să vă gândiți exact care vă sunt prioritățile. Pentru voi în această lună este vorba despre priorități. Ce vreau eu de la viață, pentru că în funcție de ce vreau și unde aloc energie, de acolo mi se poate întoarce materializarea sau dorința să-mi fie îndeplinită, dar în funcție de ceea ce îmi doresc. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este echilibru. S-ar putea ca voi sau partenerii voștri în această lună să aveți așa dorințe care se pot schimba, să fie destul de oscilantă luna la nivel de acțiune, să facem asta sau să facem asta. Este o lună totuși cu armonie domestică, este o lună totuși în care lucrurile se pot întâmpla bine la voi în casă, bine la voi în familie. Este doar vorba despre ce ne dorim noi împreună. Asta ar trebui să fie pentru voi tema acestei luni. Ce ne dorim noi? Să vedeți în permanență ce vă doriți atât voi cât și partenerii voștri. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici această balanță și semnul mutabil vorbește despre faptul că există posibilități de împăcare, dar aici acest număr al turnului vorbește despre faptul că oricând voi sau partenerii voștri puteți intra într-o luptă pentru putere și este ceva aici de vindecat. Și mai avem pajul de bâte. Poate fi o lună în care să vă ocupați de copii, poate fi o lună în care cei singuri se gândesc cumva la urmări, realmente la urmări. Vă vin idei foarte creative despre cum să faceți bani sau vă orientați pe cariera voastră, dar într-o oarecare măsură cumva în background, acolo, în mintea voastră, există și această idee de parteneriat pe care parcă o vreți, ați vrea să aveți o relație stabilă, dar există și un conflict, da, o emoție care fluctuează foarte mult. Lasă mă orientez către carieră, dar parcă aș vrea și pe cineva alături. De îndată ce voi știți exact ce vreți, lucrurile se pot întâmpla. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici pare fi vorba despre voință, despre lucruri care se pot clădi. În această lună, voi și partenerii voștri puteți face niște lucruri formidabile. Vă puteți ocupa de niște chestiuni legale, puteți să vă împăcați, puteți avea o discuție dacă lucrurile nu au mers foarte bine în lunile anterioare. Poate fi vorba despre copiii voștri care au nevoie în această lună de atenția voastră. Poate fi vorba pentru unii despre ideea de divorț. Să aveți grijă la ce vă doriți. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, pajul de bâte aici vorbește despre atracție fizică și chimică, că nu este o bază totuși emoțională pentru o împăcare imediată încă. Aici vorbim despre distanță, dar și despre eliberare. Pluto în casa 10 acolo ne învață eliberarea. Nu trebuie să depind de nimeni, trebuie să fiu în primul rând bine eu cu mine însumi sau însămi. Pentru cei care sunteți singuri, uite, există o nevoie cumva în sufletul vostru să intrați într-o relație cu cineva, dar nu prin această idee de codependență. Trebuie să aveți voi mai multă încredere în voi și vă să realizați că sunteți bine și puternici așa cum sunteți și apoi prin această emanație energetică veți vedea că există mai multe șanse să cunoașteți pe cineva. Trebuie să vă eliberați de ceva, fie sunteți foarte ocupați și pur și simplu nu vă dați seama că nu aveți cum să cunoașteți pe cineva, fie ceva se întâmplă la nivel de subconștient aici pentru voi și luna plină din casa 8-a vă va ajuta să vă învingeți o teamă, o frică. Cei care sunteți în relații deja formate, aici berbecul spune eu fac. Trebuie să ajungeți la un noi. Berbecul și balanța, nodul, axa identității, axa relațiilor unde există și nodul nord și nodul sud. Trebuie să ajungem la un noi, la un concept de noi. Și în această lună va fi despre voi și relația voastră, voi și modul în care abordați lucrurile. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici energia spune v-ați îndepărtat, este bine că s-a întâmplat așa pentru că trebuie să vă vindecați și să vă vedeți fiecare de viețile voastre. Și dacă vreodată
Energia voastră se mai aliniază, v-ați vindecat și există aici iubire necondiționată. Totul este posibil, o potențială împăcare există. La nivel de plan financiar aici, luptați mult, faceți foarte multe lucruri. Multe lucruri unde voi alocați energie, dar nici nu sunteți mulțumiți sau poate aveți niște lucruri, niște impedimente. Ați vrea să faceți mai repede, mai mult de atât, însă energia vă spune, poți realiza anumite lucruri. Atenție ce construiești și cum construiești, pentru că s-ar putea totul să se prăbușească. Poate fi discuția cu un șef aici care vă neliniștește, poate fi modalitatea în care voi aveți viziunea despre afacerea voastră, care nu vă iese neapărat. Poate fi vorba despre faptul că aveți nevoie de niște studii înainte, că trebuie să faceți niște schimbări. Este vorba și despre atitudine aici. Poate fi un conflict la locul de muncă pe care în această lună îl puteți aplana, dar atunci când deveniți înțelepți și vă controlați emoțiile și gândurile. Înalta preoteasă, nu vă este clar aici în zona financiară cum să faceți și ce să faceți. Poate vă regăsiți într-o perioadă de confuzie în care simțiți că lucrurile nu mai evoluează, nu mai merg așa cum ar trebui. Să știți că vouă Uranus și Jupiter acolo vă pot aduce abundență, dar în egală măsură vă pot aduce și stagnare. Uranus și Jupiter cam asta fac. Jupiter în Taur nu înseamnă doar abundență, înseamnă și stagnare. Și poate acesta este momentul cu luna nouă din Taur în care să activați voi abundența, să vă apară în cale șanse. Aici este o colaborare, este, uite, ceva oficial, este o bucurie sau ați vrea voi să faceți niște lucruri și nu vă este clar dacă vă sunt potrivite. Poate fi o sărbătoare, poate fi o bucurie, poate fi un loc de muncă, dar ceva aici nu prea funcționează așa cum v-ați dori voi neapărat. Pajul de bâte și vă trebuie ajutor. Fie trebuie să schimbați ceva aici, fie ceva din ceea ce spuneți voi nu mai este de actualitate și trebuie să vă mai actualizați cu tehnologia, să vă schimbați puțin stilul, ceva se întâmplă aici. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie un copil aici cu care aveți o provocare și nu vorbiți de mult timp și în această lună să vă împăcați. Pajul de bâte vine cu creativitate. Patrul de bâte aduce bucurie, însă înalta preoteasă este reținută. Voi sunteți cumva reținuți acum pentru că ceva nu funcționează bine sau puteți să mai descoperiți lucruri noi care să vă scoată din impasul, niște cursuri aici pe care ar cam trebui să le faceți. Să acționați în această zonă. Sau poate modalitatea în care voi ați acționat până acum a fost una care a atras asupra voastră invidia celorlalți, poate ați avut sfaturi, influențe din exterior care n-au fost neapărat unele foarte profesionale și noroc. Puteți avea noroc la bani, puteți avea, sigur că puteți avea niște șanse optime, dar atenție că acest 5 de bâte este și cu conflict. Să nu fiți cumva înconjurați de oameni care fac orice pentru a-și atinge scopul sau voi pentru a vă atinge scopul, să fiți foarte pragmatici și foarte corecți. Taurul este un semn al corectitudinii, dar și balanța. Foarte corecți aici. Să faceți lucrurile procedural corect. În zona emoțională, totul pare să fie bine, pare să fie progres sau pare să fie ceea ce vă interesează pe voi în acest moment, să vă extindeți, să vă mutați. Pare a fi aici o regenerare, pare a fi o excursie pe care puteți să o faceți. Este o avansare. Luna mai vine cu avansare și asul de cupe, cu vindecare la nivel de sănătate, cu armonie în suflet, cu liniște, cu echilibru sau cu oportunitatea să întâlniți pe cineva. Iar dacă aveți o relație deja formată, cu faptul că partenerul vostru este cel potrivit și vă puteți baza pe el. Moartea și transformarea. Se transformă ceva. Asta poate fi, să știți, pentru voi o lună în care, dacă sunteți singuri mai ales, puteți cunoaște pe cineva și atunci, în funcție de aceste noi evenimente din viața voastră, să aveți această confuzie la nivel profesional sau poate vă gândiți că a venit timpul. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, este armonie aici, exact cum am spus. Vă puteți apropia. Vă puteți lua o vacanță, vi se poate anula o călătorie, dar este, pe de altă parte, o consecință a unor
acțiuni anterioare și este mai bine așa pentru voi. Pentru alții dintre voi este regenerare la nivel de corp fizic. 2 de cupe care a apărut întors. În această lună este vorba despre voi, identitatea voastră și cum vă puteți reforma, renașteți cumva la nivel emoțional și aveți mai multă încredere. Este o lună bună în care simțiți că meritați, în care simțiți că lucrurile se întâmplă și se întâmplă cu un sens în viețile voastre. Este o lună bună, să știți, pentru voi. Atât atenție la ce sacrificați în procesul acesta al evoluției voastre, că ceva aici sacrificați. Acest 5 de bâte este un sacrificiu, este o renunțare. Și să fiți atenți. Balanța vă spune nu sacrifica nimic, fie în armonie, fie atent. Puteți cunoaște pe cineva, puteți să vă împăcați cu cineva, dar atenție că avem numărul 16 aici care spune că oricând poate să explodeze din nou relația sau oricând cineva vă poate surprinde în această lună. Puteți avea parte de niște surprize fabuloase. Talismanele. Calcule, calcule și calcule. Uite aici, la nivel financiar, ceva nu vă iese bine. Voi credeți că ar trebui să fie mai mult și luptați pentru evoluție. Luptați să vă extindeți sau ați vrea să vă extindeți, să faceți o schimbare. Atenție că toate înseamnă un proces. Depindeți de ceva anume. Și atunci lucrurile ar trebui făcute cu mai mult sens și luate fix așa cum sunt, pas cu pas, calat, inteligent. Aici este un 8 de bâte, un Mercur în Săgetător. Gândul către extindere, gândul către extindere. Luna plină de acolo din Săgetător spune stai puțin că depinzi de ceilalți. Sau uite, este ceva aici la nivel de contracte, trebuie să dai ca să primești sau trebuie să faci niște lucruri înainte. Aici ceva legat de stomatologie poate fi o diplomă, uite, aveți aici fie un drum către stomatologie, fie poate unii dintre voi sunteți cu studii în domeniul acesta și trebuie să vă gândiți foarte bine cum schimbați, ce faceți, pentru că sunt aici niște schimbări, este o nevoie de schimbare. Ceva ce vă displace se poate transforma. Este un pic de epuizare aici, în această lună și aveți nevoie de mai multă odihnă. Este nevoie de o vacanță, pentru că lucrurile par într-un ușor blocaj, dar în egală măsură se pot și debloca. Uite, atenție că vă epuizați unii dintre voi. Trebuie să fiți atenți la sănătatea voastră și la ce sacrificați pe parcurs. Poate fi vorba despre niște animale de companie aici și fără dramă. În zona animalelor de companie acestea se regenerează, poate activați în acest domeniu, în această ramură, niște lucruri care se calmează, iar la nivel emoțional este gata cu drama, te iubesc. Sau este vorba despre aprecierea celorlalți aici la locul de muncă care nu prea vă încântă, aveți voi un conflict interior, fie cu cineva, fie cu voi înși vă, ceva nu vă convine, dar situațiile se pot transforma. Este o lună benefică, este o lună ale căror roadele puteți culege. Atenție atât la ce sacrificați. Atenție la sănătate. Eu vă mulțumesc tuturor. Vă doresc să aveți o lună minunată, plină de iubire, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!